Știați că, deși fructele sunt esențiale pentru sănătatea noastră, multe dintre ele ascund cantități mari de zahăr, comparabile cu dulciurile procesate. În acest episod vă voi prezenta fructele care nu doar că sunt sărace în zahăr, dar sunt adevărate superalimente, pline de nutrienți care ne protejează inima, ne întăresc imunitatea, ne ajută să slăbim și prelungesc longevitatea. Așa că, dacă vreți să aflați care sunt aceste fructe miraculoase și cum să le includeți în dieta dumneavoastră, rămâneți alături de mine. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu, locul în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, vă invit să vă abonați pentru a primi noi videouri informative în viitor. Outfitul meu de astăzi este cu steagul Americii, pentru că noi am sărbătorit 4 iulie, ziua independenței. Revenind la fructe, vreau să spun că fructele pe care le-am ales în acest episod sunt din categoria de fructe bogate în nutrienți, dovedite a avea proprietăți regenerative pentru sănătate, dar totodată cu un index glicemic scăzut. Acestea au un raport mare al nutrienților în comparație cu cantitatea scăzută de zahăr din ele. Știm din episoadele anterioare că marea majoritate a oamenilor au o dietă zilnică mult prea bogată în zahăr și diferiți carbohidrați. Mai știm că zahărul și excesul de fructoză, sucroză și glucoză interferează cu insulina și pot duce la diabet, la boala ficatului gras, la creștere în greutate, inflamație generală în organism, dureri articulare, dureri de cap, de mâini, de picioare, probleme respiratorii, boli de inimă, confuzie mentală și pot interfera cu longevitatea, putând scurta semnificativ lungimea și calitatea vieții. Este posibil să mâncăm zilnic anumite fructe, încercând să facem bine organismului, iar acele fructe să aibă un conținut ridicat de zahăr. Spre exemplu, merele cele mai consumate din supermarket sunt cele de tipul Honey Crisp sau în Europa sunt găsite sub numele de Honey Crunch. Acestea sunt preferate de majoritatea oamenilor pentru că sunt mai dulci. Însă, un singur măr de acest tip poate avea până la 29 de grame de zahăr, adică 7 lingurițe într-un singur măr. Ca și comparație, un donut american glazurat cu zahăr are 12 până la 15 grame de zahăr. Deci, un măr dulce are tot atâta zahăr cât 2 gogoși americane glazurate cu zahăr. Mare atenție! O banană de 130 de grame poate avea cam 17 grame de zahăr, adică aproximativ 4 lingurițe de zahăr. Vedeți acum de ce este important să fim informați corect? Am auzit o mulțime de oameni care sunt prediabetici și au renunțat la produse de patiserie cu zahăr, dar consumă zilnic cantități mari de zahăr din fructe bogate în zahăr. Nu înțeleg de ce problema lor nu se rezolvă și de ce nu pot să scape de kilogramele în plus, iar în acest video informativ veți afla care sunt super fructele cu puțin zahăr și mulți nutrienți de care organismul nostru se bucură din plin. În primul rând aș aminti de avocado. 100 de grame de avocado conțin doar 0,7 grame de zahăr. Nutrienții principali ai acestuia sunt acidul oleic, care este o grăsime foarte sănătoasă, și vitamine precum vitamina C, E, K, B5, B6, folatul și potasiul. Toți acești nutrienți sunt benefici pentru sănătatea inimii, pentru imunitate, dar și pentru controlul greutății, deoarece fibrele și grăsimile sănătoase oferă o senzație de sățietate. Grăsimile monosaturate din avocado reduc colesterolul rău, LDL, și cresc colesterolul bun, HDL. Consumul de avocado crește absorbția vitaminelor antioxidante liposolubile precum vitamina A, D, E și K. Acesta este un bun antiinflamator datorită acidului oleic pe care îl conține. Un al doilea fruct din această categorie sunt murele negre, blackberries. Ele sunt din categoria fructelor pe care prefer să le consum de 2-3 ori pe săptămână, iar 100 de grame de mure negre conțin doar 4,9 grame de zahăr. Ele conțin mangan și vitamine precum vitamina C, vitamina K, o mulțime de fitonutrienți și fibre benefice sănătății noastre. Murele conțin antioxidanți și fitochimicale care pot ajuta la reducerea inflamației și la prevenirea cancerului. S-a demonstrat că acestea blochează modificările ADN-ului care pot duce la cancer, distrug sau încetinesc creșterea celulelor canceroase și cresc eficacitatea chimoterapiei. Efectele antiinflamatorii ale murelor negre pot contribui la rolul lor împotriva diferitelor boli. Murele pot ajuta la scăderea riscului de boli cardiovasculare, datorită conținuturilor lor ridicat de compuși benefici pentru inimă. Consumul de mure a fost asociat cu încetinirea îmbătrânirii creierului, ceea ce ar putea fi benefic în bolile neurodegenerative. Vitamina K și manganul contribuie la sănătatea oaselor. Al treilea fruct excelent pentru sănătate este lămâia, despre care am mai vorbit într-un episod precedent dedicat ei.
100 de grame de lămâie conțin doar 2,5 grame de zahăr. Acestea conțin vitamina C complexă, o lămâie conținând aproximativ 20% din necesarul zilnic de vitamina C. Iar această formă de vitamina C este superioară acidului ascorbic ce se vinde ca vitamina C pe rafturile magazinelor. Vitamina C din lămâie conține încă 4 elemente necesare complexului C, pe lângă acidul ascorbic. Vitamina C este esențială pentru funcția imunitară și pentru sănătatea pielii. Lămâile mai conțin acidul folic, care este important pentru diviziunea celulară și sinteza ADN-ului. Lămâile conțin potasiu, care este vital pentru funcția inimii și a mușchilor. Acestea conțin pectină, care ajută la digestie și poate contribui la scăderea colesterolului. Lămâile sunt bogate în bioflavonoide, acestea având proprietăți antibacteriene, anticancerigene și antidiabetice. Lămâile ajută la absorbția fierului, susțin imunitatea și sunt excelente pe post de antioxidanți. Un alt fruct bun și demn de menționat în această categorie este lime-ul, care este similar cu lămâia, doar că are coaja verde. Acesta conține fier, calciu, vitamina B6, fitonutrienți precum hesperidină și nobiletină, care susțin sănătatea corpului și, bineînțeles, antioxidanți. Al patrulea fruct excelent pentru sănătate este zmeura. 100 de grame de zmeură conțin doar 4,4 grame de zahăr. Zmeura este bogată în vitamina C, magneziu, potasiu, vitamina K, calciu, fier, elemente esențiale pentru sănătatea oaselor și transportul oxigenului. Zmeura mai conține și acid elagic, cunoscut pentru reducerea riscului de cancer și scăderea colesterolului. Sunt excelente pentru sănătatea digestivă și pentru reducerea bolilor cronice prin efectele lor antioxidante puternice. E bine să rețineți acest lucru extrem de important. Fructele roșii, precum zmeura, căpșunile și cele negre, precum murele, sunt niște super antioxidanți. Un al cincilea fruct pe care vreau să-l menționez în această categorie sunt căpșunile. Ele conțin doar 4,9 grame de zahăr pe 100 de grame și sunt bogate în antioxidanți precum antocianinele și acidul elagic, care ajută la combaterea radicalilor liberi și scad riscul de boli cronice. Mai conțin și ele vitamina C, mangan și acidul folic. Acestea ajută la reglarea glicemiei, fiind benefice persoanelor care suferă de diabet. Totodată ajută la menținerea unei pieli sănătoase și la reducerea semnelor de îmbătrânire ale acesteia. Al șaselea fruct ar fi merișoarele, cranberries. 100 de grame de merișoare conțin doar 4 grame de zahăr. Sucul de merișoare este recomandat de Asociația Medicilor Urologi din America pentru prevenirea și chiar tratarea infecțiilor urinare UTI și a diferitelor probleme renale. Ajută la eliminarea pietrelor de la rinit. Acestea sunt bogate în vitamina C, mangan și fibre. De asemenea, ele conțin vitamina E, vitamina K1 și cupru. Mai au fitonutrienți și sunt bogate în compuși vegetali bioactivi și antioxidanți, în special polifenol și flavonoizi, care pot reduce riscul bolilor cardiovasculare. Antioxidanții prezenți în merișoare pot proteja împotriva anumitor tipuri de cancer, așa cum veți vedea în studiul pe care am să-l postez la descriere. Al șaptelea fruct este papaya, un alt fruct excelent pentru sănătate. Papaya are doar 5,9 grame de zahăr în 100 de grame de fruct. Este bogată în vitamina C, vitamina A, folat, potasiu și este adesea recomandată pentru enzima sa minunată papaină, care ajută la digestie. Multe farmacii și centre de suplimente oferă această papaină ca și supliment pentru o bună digestie. Consumul de papaya reduce stresul oxidativ, reduce inflamația în corp, ajută la combaterea constipației și compușii din papaya au fost studiați pentru proprietățile lor anticancerigene. Voi adăuga un studiu la descriere despre papaya. Al optulea fruct pe care vreau să-l menționez sunt caisele. 100 de grame de caise conțin doar 9 grame de zahăr. Acestea sunt bogate în beta-caroten, care ulterior este convertit în vitamina A, benefică pentru sănătatea ochilor și a pielii. Conțin vitaminele C, E, K, B5 și B9, folat, esențial pentru sinteza ADN-ului. Acestea mai conțin potasiu, fosfor și magneziu. Al nouălea fruct pe care vreau să-l menționez în această categorie sunt piercile, care conțin doar 9 grame de zahăr în 100 grame de fruct și sunt bogate în vitaminele A, C, E, K, B1, B2, B3, B5, B6, B9 și de asemenea oferă potasiu și fibre benefice tranzitului intestinal. Următorul fruct este kiwi. 100 de grame de kiwi conțin 9 grame de zahăr și o mulțime de antioxidanți puternici care susțin funcția imunitară, precum și vitaminele C, E, potasiu, cupru, vitamina K, care sunt importante pentru sănătatea inimii și coagularea sângelui.
Conține și folat, care este crucial pentru dezvoltarea fetală și funcția celulară. Mare atenție la fructele care conțin mult zahăr, precum strugurii, mango sau curmalele. Spre exemplu, 100 de grame de curmale uscate conțin aproximativ 50 de grame de zahăr, adică echivalentul a 11-12 lingurițe de zahăr, sau, altfel spus, echivalentul a 4 gogoși glazurate cu zahăr. Oamenii adesea interpretează greșit cantitatea de zahăr din fructe bazat pe gustul perceput de limbă, iar acest lucru poate fi înșelător. Spre exemplu, cireșele pot părea relativ acrișoare și putem crede că au un conținut scăzut de zahăr, însă 100 de grame de cireșe conțin 13 grame de zahăr. Surprinzător, nu? Un alt exemplu de fruct al cărui conținut de zahăr este evaluat greșit ar fi pepenele roșu, lebenița sau watermelon aici la noi în America. Mulți oameni îl evită crezând că acesta conține mult zahăr. Eronat! 100 de grame de lebeniță, pe care o percepem ca fiind super dulce, are doar 6,2 grame de zahăr, mult mai puțin decât kiwiul, care are 9 grame, sau caisele și piersicile. Toate aceste fructe cu conținut scăzut de zahăr pe care le-am amintit în acest episod sunt pline de o varietate de nutrienți care contribuie la sănătatea și bunăstarea generală. Includerea lor în dieta dumneavoastră poate oferi numeroase beneficii, de la reducerea riscului de boli cronice, la susținerea sistemului imunitar, a inimii, a creierului, a oaselor, managementul unei greutăți adecvate și o digestie mult mai sănătoasă. Este bine să consumăm o gamă diversă de fructe pentru a ne asigura că obținem o gamă largă de nutrienți. Cu acestea fiind spuse, vă mulțumesc, dragii mei, pentru atenție, pentru mesajele dumneavoastră prin care mă încurajați să continui această misiune. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la acest canal în cazul în care încă nu sunteți abonați. Vă ia doar 2-3 secunde. Până data viitoare, vă doresc multă sănătate sub protecția lui Dumnezeu. Pe curând!